Salut! Eu sunt Andrei și în episodul de azi vă prezint o motocoasă creată de tatăl meu în cel puțin 2 zile. După cum puteți vedea, e destul de tare. Merge pe bază de flex. Chiar aici în spate se montează flexul. Se poate mișca în orice direcție. Față, spate și aproape toate direcțiile. Se poate mișca pe loc. Deci gândiți-vă cât de ok e. Dar nu prea pot să vă arăt. Chestia asta chiar tare. E bine, are roți de că pe bază 3 roți. Clasică făcută, deci originală, de practic asta nu mai găsiți nicăieri. Știți-vă și voi. Deci asta e practic cea mai tare pe care am văzut-o. Știți-vă și voi. Ideea e că la motocoasa asta nu prea... Se siente așa, poți să, nu știu, că, de exemplu, aici flexul, să dai tot să stară picior de mare, dar totuși vă gândiți-vă cât de ok e această motocoasă. Și foarte ușor de construit și practic nu prea vă costă numai nimica față de motocoasa care costă foarte mulți bani. Și gândiți-vă și voi, de când faceți așa după la un video, să zicem la acest video, citeți foarte multă iarbă. Eu am fost Andrei, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, că mă ajută și pe mine să mai continui cu video interesante cu situația asta.